Într-adevăr, toate semnele arată că al treilea război mondial este inevitabil, oricum ar fi el. Nu se mai înțeleg unii cu alții. Africa este o plăcintă mai mare decât părea pe hartă. China se uită tot mai departe prin jur spre Taiwan, spre Filipine și îi sclipesc ochii chiar și spre India și de ce nu și spre Rusia. De Rusia nu mai vorbim, că ea deja a dat buzna peste graniță, își ia Ucraina înapoi și se mai duce și prin Africa, prin Niger, să-i alunge pe francezi și americani. Iranul se războiește cu dușmanul lui din totdeauna Israel. Venezuela se uită și prăpădita aia peste hotar, deci peste tot este o vânzoleală și nu le mai ajunge pământul în care or să se îngroape cu toții curând. Faptul că vine al treilea război nu este așa o problemă nemai văzută. Au mai fost câteva mii de războaie pe lumea asta. Însă ce este de mirare este cine va lupta în acest al treilea război. Pentru că oamenii sunt ocupați cu alte ocupații, cum ar fi filmările, blogurile, live-urile. Ce vor face ei pe câmpul de luptă? Vor ține telefoanele în mână în loc de arme și vor face provocări pe TikTok și se vor întrece care dintre armate își toarnă mai mult ulei și făină în cap? Trăim niște vremuri de-a dreptul șocante, în care oamenii au devenit niște încuiați la minte și niște leneși, care stau în fața ecranului și așteaptă niște aprecieri și niște chestii care se numesc tap-tap pentru nimic. Și este de neînțeles cum va fi posibilă această luptă cu oamenii de azi, care nu mai păstrează nimic din bărbăția și belitatea oamenilor de ieri, care se urcau pe cai și haida să cotropim și să belim sau să obelim una din două. Atunci măcar exista o atitudine fățișă, demnă, vin să te cotropesc. Dar starea belicoasă din ziua de azi este de-a dreptul comică. Se luptă SUA cu Rusia, dar nici nu au curajul să spună că se luptă una cu alta. Se luptă așa pe ocolite prin intermediul Ucrainei. Se luptă China cu India peste graniță, dar se luptă cu pietre și cu bâtele pentru că nu au voie cu armele. Se luptă Israelul cu Iranul, dar rachetele lor nu fac nici măcar o singură victimă. Cred că oamenii din vremea lui Alexandru cel Mare sau Genghis Khan ar muri de râs dacă ar vedea cum se luptă ăștia în viitor. Dincolo de această realitate comică din teren, chiar și din punct de vedere logico-filozofic, este de-a dreptul un nonsens războiul în ziua de azi. Din moment ce, dacă doar ne așezăm pe canapea și așteptăm, uitându-ne la telefoane pe TikTok, vom dispărea în câteva zeci de ani. Ca specie, de la sine, nu este nevoie să ne omorâm unii pe alții. Vom dispărea și noi, și ei, și americanii, și rușii, și chinezii, doar trăind după modelul modern de azi, pentru că populația este în scădere drastică, nu datorită războaielor, bolilor, poluării, hranei pline de plastic sau a aerului plin de praf, ci pentru că nu mai fac copii, ci stau pe live-uri pe TikTok. Toate femeile stau călare pe telefoane și își arată frumusețea și toate cele, dar ele nu mai interacționează fizic cu bărbați, nu se mai ating cu ei, nu mai procrează, nu se mai căsătoresc și prin urmare frumusețea aceea nu le folosește la nimic. Ea nu mai are o finalitate, nu își mai împlinește scopul naturii pentru care a fost creată, de a atrage masculul între picioarele femelei. Cei drept, femeia de azi interacționează cu mii și atrage mii de bărbați, pentru că prin internet are acces la mii și milioane de bărbați din toată lumea. Dar nu are acces la unul singur cu care să facă copii și să trăiască o viață de familie pentru perpetuarea speciei. Unei femei îi trebuie un singur bărbat, nu milioane de fani. Și bărbații la fel au acces la milioane de femei, dar nu pun mâna pe niciuna, rămân cu telefonul în mână. Ce înseamnă asta? Sincer vă spun, este o stupizenie totală. Cred că nici diavolul, în cel mai optimist scenariu al lui, nu și-a imaginat vreodată că lumea va ajunge într-un asemenea hal fără de hal. Deși este mai ușor ca oricând ca oamenii să comunice unii cu alții și fiecare bărbat din fiecare țară poate cunoaște orice femeie din orice țară, totuși paradoxal în acest rai al comunicării cu telefoane, cu video, cu mașini, cu bani, cu minuni, oamenii trăiesc o viață goală, de multe ori de singurătate sau neîmplinită din punct de vedere al dragostei. Ei se bucură de anumite lucruri materiale frumoase, dar sunt complet rupți de realitatea spirituală și de relațiile adevărate din dragoste. Sunt fericiți la exterior,
dar profund nefericiți în adâncurile ființei lor prăpădite. Datorită faptului că au fost bombardați cu o educație antifamilială, o educație anticoncepțională, o reclamă masivă la prezervative, pilule și așa mai departe, oamenii au ajuns să gândească că nu le trebuie copii, ci doar să-și trăiască viața și să piară fără a rămâne nimeni și nimic în urma lor. După ei potopul, consumă tot ca niște termite, distrug păduri, ecosisteme întregi, mări și oceane, pescuiesc tot, le transformă în niște piscine încălzite, cu clor și poluare și efectiv nu lasă nimic pentru generațiile următoare. Ei nu distrug doar șansa oamenilor de a trăi mai departe, ci și pe a animalelor și a plantelor. Au distrus tot, ca niște dezaxați. Și acum, colac strâns în jurul gâtului de la pupăză, de a sugrumat-o, mai vor să facă și războaie, ca să mai moară niște bărbați și pe front și să rămână mai multe femei singure, să plângă pe TikTok sau pe faleză la Constanța. În Ucraina au murit peste 500.000 de oameni, deși Zelenski anunță că au murit doar 31.000 de soldați și 10.000 de civili. Dacă se întâmpla asta prin anii 70, ar fi fost mare bucurie pe conducătorii lumii, care erau obsedați să scadă populația, care cunoscuse o creștere exponențială. Dar acum situația este inversă. Acum sunt disperați să facă cumva să crească populația, pentru că scăderea a dus la dezastrul economic în toată lumea, dar în special în Europa, America, Japonia, China, pentru că nu mai au sclavi la muncă, iar ăia care vin acum din Africa pe mare nu se împacă prea bine cu munca. Sunt niște leneși, le place să stea ca maimuțele în copaci cu bananele în mâini. Populația lumii este îmbătrânită. Un sfert din ea are peste 65 de ani și numărul este în creștere. Suntem o planetă plină de bătrânei, iar unora dintre ei le arde de război. Îți dai seama cât de bătrână este populația lumii, numai dacă te uiți la președintele Americii, Biden, care abia își târie la 80 de ani, și la Putin al Rusiei, care visează la refacerea vechiului Imperiu Rus la 70 de ani, sau la moșul ăsta al ungurilor, Victor Borbul, care visează la refacerea Imperiului Ungar și a Ungariei Mari, care să ocupe părți din România și Europa și să aibă ieșire la Mediterană. Moșii ăștia debili, în loc să aibă minte, că sunt oameni bătrâni, vorba aia, în loc să facă sfatul bătrânilor pe planetă, să salveze lumea de ea însăși, că e proastă de dă în grop comune, ei fac războaie. În loc să iasă să spună, bărbați, încălecați-vă femeile ca iepuri iepuroaicele, că în 50 de ani vom rămâne fără jumătate și apoi vom dispărea. Ei mai omoară și niște bărbați prin războaie. Mai țineți minte când vă spuneam că bogătașii lumii vor să rămână doar ei, puțin pe tot pământul, să trăiască bine mersi pe o planetă sălbatică, frumoasă și nepoluată? Acum chiar că așa va fi. Pentru că vedeți că bogații au început să facă câte 10-20 de copii ca Elon Musk, iar oamenii simpli nu mai fac niciunul, pentru că așa au fost programați să gândească, că nu au cu ce să-i crească, că nu are rost, că mai bine să-și trăiască viața, că ce sens are să aducă pe lume niște copii, să sufere de lipsuri și boli și așa mai departe. Toată această propagandă pentru dragoste în gol cu prezervative și anticoncepționale, pentru plăcere și consum de droguri și de mizerii, a dus la zăpăcirea omului modern, care și-a pierdut noțiunea de familie, viață, credință și frumusețea ființei umane, care are un sens pe lume. Astfel se face că până și China, care era vestită pentru o populație numeroasă, se confruntă cu o situație critică din punctul acesta de vedere, deoarece rata de fertilitate a scăzut de la 7,51, cum era în 1962, la 1,16 azi. Dacă știm că rata necesară pentru a menține populația constantă este de 2,1, vă dați seama că 1,16 înseamnă că este în cădere liberă. Adică peste 50 de ani populația va fi înjumătățită. Nu vor mai fi 1 miliard de chinezi, ci 500 de milioane. Însă nu numai în China este problema aceasta, ci peste tot, în afară de Africa, unde rata este de 4,2. Dar și acolo este în scădere din 2021 până în 2022, scăzând cu 1,32%. În câțiva ani scade și acolo sub 2. În India este cam în jur de 2,3, deci ei încă mai cresc încet. În Europa este
1,42, în Turcia este 1,89, în România 1,80, în Ungaria 1,54, în Franța 1,83. Când vedeți că sunt cât de cât măricele în țara dragostei Franța, nu vă bucurați că acolo este mare datorită migranților mulți, care se înmulțesc ca iepurii. Cel mai prost au Spania cu 1,19, Italia cu 1,22 în Europa, adică ăștia sunt pe cale de dispariție, ca tigrii bengalezi din Africa. Cele mai multe femei spaniole au copii la vârste cuprinse între 30 și 40 de ani. Asta înseamnă că acei copii sunt mult mai predispuși la diverse boli, la o rezistență slăbită a organismului. În Ucraina a scăzut la 1,16, era de așteptat că nu le mai arde de făcut copii, cu bombe în cap, plus că nu mai au bărbați, iar în Rusia este de 1,5. Cu alte cuvinte și mai bine zis cu alte cifre, peste tot domnește moartea. Oamenii iubesc în gol, adică așa dansulea, n-au nicio noimă, mai mult se văd la cap unii pe alții decât să facă ceva creativ și constructiv. La noi în țară este totuși o rată mai mare ca în alte părți, deși ar fi nevoie să fie mai futăcioși oamenii, ca să ajungem de la 1,80 la 2,1 rata de înlocuire a mortăciunilor cu nou născuți. Interesant este faptul că și în Moldova, țara noastră soră de sânge, rata fertilității este la fel ca în România, 1,81. Haideți să ne unim odată, să mai combinăm masculii cu femelele din aceste două ferme, poate crește rata în ambele țări. Întrebarea este, de ce a scăzut rata asta de fertilitate peste tot în lume? Păi, de exemplu, în China, unde a fost cea mai mare scădere, pentru că ei aveau și cea mai mare creștere, cauza principală o reprezintă faptul că s-au oprit politicile comuniste din trecut. O perioadă s-a limitat chiar numărul de copii la 1. Acum le dau voie câți vor. O altă cauză este faptul că femeile au primit educație și s-au emancipat. De asemenea, mai este și faptul că acum lipsește dorința tinerilor de a avea o familie și obligații, plus incertitudinea în ce privește veniturile, că lipsa banilor și a turmelor de capre a fost o problemă din totdeauna. Și așa mai departe, fel de cauze, fel de lucruri și motive materiale, care n-ar trebui să împiedice pe nimeni să aibă copii, pentru că de multe ori tot cei săraci au copii mai mulți și îi cresc bine mersi și fără mulți bani și ajung oameni realizați. De altfel, dacă ne uităm la țările cu cea mai mare rată a fertilității, observăm că cele mai sărace țări au cele mai mari rate, precum Niger cu 6, Congo cu 6, Somalia cu 6, toate astea de prin Africa cu 5, cu 4, etc. Țările mai bogate, precum Italia, vă spuneam că abia au 1,2. Singapore, care are cel mai înalt nivel de trai din lume, cu cele mai mari venituri, este pe penultimul loc, are 1,1. După Hong Kong, care are 0,8 și care de asemenea are o dezvoltare economică fulminantă. Cu cât oamenii o duc mai bine, cu atât fac mai puțin copii, ca să nu le strice distracția. Însă peste câțiva ani, ce se va întâmpla în acele zone? Vor rămâne pustii. Toate bogățiile vor atârna în aer, singure. Nu știu cum să vă spun, dar cred că nici cei mai înverșunați moguli, care își doreau cu ardoare prin anii 80 scăderea populației, nu ar fi visat că ea se va întâmpla de la sine, ci căutau fel de metode, știți prea bine, vaccinuri, fel de substanțe și soluții contraceptive, pastile, atunci au inventat și SIDA și așa mai departe. Ați mai auzit vorbindu-se ceva de SIDA? Nu, pentru că nu mai este nevoie de ea. Din moment ce toate acestea pe care vi le-am enumerat au dus la situația de astăzi, în care tot mai multe persoane sunt infertile, adică chiar dacă vor copii, nu pot fizic să-i facă. Și de asta sunt o grămadă de clinici din astea de procreere răspândite prin toate țările. Îndată fiind starea de lucruri, acum cea mai bună resursă nu o mai reprezintă petrolul sau aurul, ci oameni. Că fără oameni nu poți extrage petrolul și nici nu-ți mai trebuie de fapt, pentru că oamenii îl mănâncă pe pâine, nu alții. Astfel se face că în țara cu cea mai mare fertilitate,
Niger, unde s-a descoperit culmea și petrol, rușii au adus trupe ca să îi alunge pe americani și francezi, tocmai pentru că o țară în care populația crește este o țară care va cunoaște o creștere economică și posibilități bune pentru afaceri. Datorită țărilor acestora, care au rate mari, media pe tot globul este încă peste 2,1 și anume 2,4, fiind încă peste pragul de unde începe creșterea populației. Însă 2,4 este în scădere și oricum înseamnă o creștere mică. Cel mai mare impact în scăderea ratei fertilității a avut o educație a femeilor. De exemplu, în Iran, în 1950, femeile făceau doar 3 ani de educație, adică doar 3 clase, și rata fertilității era de 7,3, femeile având câte 7 copii. Acum femeile fac 9 ani de școală și rata a scăzut la 1,8. Țineți minte că și pe vremea bunicilor noștri, când aveau 4 clase, făceau câte 5 copii. Femeile educate au alte țeluri în viață. Nu vor să stea să crească copii, ele vor o carieră, vor să trăiască o viață de lux și așa mai departe. Încet, încet, la nivel global, rata fertilității tinde să scadă până sub rata de înlocuire de 2,1. Acum este la 2,4, dar asta datorită Africii. Europa o să fie un continent de bătrânei de care or să facă mișto migranții. De asta ar fi bine să vă luați de păr femeile și să le faceți ceva pe la spate, așa vor fetele toate, pentru că altfel va fi nevoie de tot mai mulți migranți și viața în România va deveni un calvar, cum este acum în Italia, Spania, Anglia, Germania, Suedia, etc., unde este plin de animale migratoare venite din țările calde, pelicani, cocostârci, manguste, lăcuste și alte păsări. Se pare că tot mai mulți păsăroi din ăștia au început să fie văzuți și pe la noi și lucrul acesta este foarte rău, datorită faptului că o populație amestecată în halul acesta nu poate avea liniște, iar acest lucru se vede clar în celelalte țări precum Franța, Spania, Italia, Germania, SUA, Anglia, etc. În 2024, cererea și oferta reglează însă piața de păsăroi și la noi în țară tocmai s-a crescut numărul de păsări migratoare, cărora li se dă viză. În 2024, guvernul a aprobat 100.000 de vize pentru străini. Norocul nostru că cei mai mulți vin din Nepal și Sri Lanka, nepalezii fiind oameni mai muncitori din câte am auzit. De altfel, noi suntem primii din Europa la numărul de vize acordate srilankezilor, pentru că noi suntem primii la orice, suntem campioni la tot ce există pe lumea aceasta. Această explozie atomică de imigranți din România a făcut ca populația țării noastre să crească în ultimii ani, dar degeaba dacă nu crește cu români. Vom deveni și noi tot un focar de haos, criminalitate și instabilitate ca Italia, că doar nu degeaba suntem frați cu italienii și vorbim aceeași limbă. Nici nu ar putea să crească cu români, din moment ce românii își vând copiii nemților, cum este cazul copilului de 6 ani vândut unui neamț și scos din țară cu complicitatea notarilor și a vameșilor care au fost mituiți. Dacă ne gândim mai bine, oricum după ce copiii cresc mari și au peste 18 ani, tot pleacă singuri în străinătate, deci tot la gara aia cobor. Din păcate, oameni buni, este tragică situația Europei și a lumii în general. Nu avem o planetă armonioasă, avem o planetă care tocmai a trecut de pragul critic al poluării și prostiei și este pe punctul să ia foc la propriu și la figurat. Pe Marte nu se poate merge pentru că este dincolo de orizont. Așa că trebuie să-l luăm pe cazma și să ne săpăm mormintele ca să devenim pământ și hrană pentru viitoarele ființe care vor locui pe pământ, după ce focul aprins de noi în capul nostru se va domoli. Până atunci însă nu trebuie să lăsăm speranța să moară, pentru că ea este între primele 3 virtuți creștine care nu trebuie să lipsească omul: credința, speranța și dragoste. Iar aceasta din urmă este cea mai mare dintre ele. Așa spune în Sfânta Scriptură și este minunat ce spune. Să avem speranță că lumina învierii va cuprinde toată făptura și să trăim cu bucurie până în ultima clipă.
oricâte clipe ar fi, pentru că oricum nu merităm nicio clipă și nicio clipită să fim, că prea multă răutate izvorăște dintr-un pumn de țărână umană în timpul scurt al vieții. Dumnezeu l-a scurtat cât s-a putut, ca să nu avem timp să devenim malefici, dar să avem timp să devenim buni. Și o să-l mai scurteze, pentru că omul, cu cât este mai rău, cu atât este mai muritor. Și cu cât este mai bun, cu atât este mai nemuritor. Să fiți iubiți!